Florești. O viață și-a dorit să revină în satul natal cu o expoziție personală. Evenimentul s-a întâmplat peste o jumătate de veac de când a absolvit școala din satul Ulișcani, raionul Șoldănești. Cunoscutul pictor Gheorghe Munteanu, cavaler al Ordinului Republicii, a venit la Baștine cu o panoramă de portrete ale oamenilor din Ulișcani și a făcut școlii un dar generos. Vestea despre deschiderea expoziției renumitului lor consătean Gheorghe Munteanu a cutreierat tot satul. La vernisaj au venit cu mic cu mare și nu se mai săturau să admire cele 32 de portrete realizate de pictor. Regăseau cu emoție fețe cunoscute, chipuri pitorești. Acest portret a fost pictat în 1956. Protagonistul își amintește că i-a părut o veșnicie cât a pozat și s-a străduit să stea cu minte. Am stat o oră sau cât acolo, dumnealui mi-a tipărit pe foaia de hârtie portretul, o stare bucuros de azi și aș vrea ca să întoarcă înapoi iar anii și ea, să mai stau o leacă pe scaunul și ala odată să mă picteze. Gheorghe Munteanu este un artist consacrat cu un palmares expozițional impresionant în țară și peste hotare, cu neobosită activitate ce continuă în atelierul de creație și în calitate de profesor la Colegiul Republican de Arte Plastice Alexandru Flămădeală. Pe când era încă elev, toți îi ziceau pictorul școlii. Totdeauna desenam și toți ziceau că ăsta e pictorul nostru. Și iată, eu astăzi deschid o expoziție, ceea ce eu o viață am gândit-o și am dorit să fac așa o expoziție. Gheorghe Munteanu a făcut școlii un dar generos, o galerie de portrete ale marilor domnitori, ce va ajuta pe tineri să cunoască mai bine istoria neamului. Oaspetele a promis că se va inspira și în continuare din faptele, frumusețea și înțelepciunea oamenilor din satul natal Ulișcani. Ne mândrim cu acest om care își amintește mereu de Baștina sa, care ne-a prezentat galerie de portrete a băștinașilor noștri. Valoarea operei lui Gheorghe Munteanu, despre care există și cea mai impunătoare monografie, importanța revenirii acasă artistului cu rodul inspirației atât de apropiat sufletului sătenilor, au fost abordate de importanți critici de artă de la Chișinău. Despre evenimentul unic pentru artistul Gheorghe Munteanu și pentru consătenii săi din Ulișcani Șoldănești au relatat Silvia Hodorogea, Leonid Sulan, pentru Mesager.